Da. Aici e partea frumoasă. Merită din plin în Tasos să ai un e-bike. Deci, practic, nu ai niciun motiv să nu vin Tasos. Am ieșit de dimineață, e 5:30, 5:40. Vreau să fac o tură prin Panaghia. E un sat superb. Și am zis că la ora asta am șanse să prind liber, să nu fie oameni, să nu deranjez cu drona pe stăduțele înguste. Doar că lumina nu mă ajută așa de mult la ora asta, încă n-a răsărit soarele. Da. Aici e partea frumoasă. E superb. Cel puțin mie îmi place foarte, foarte mult. Sătul clasic grecesc. Pe deal. În general, cine vine la greci, în Tasos, stă numai pe plajă. Și nu știe că există minunăția asta aici. Aici e un fel de cascadă. Cross the water with the evening light, wheels rolling free, everything felt right. Dusters were humming on the island roads, following trails where the wild wind blows. Pine trees dancing in the summer air, golden beaches waiting everywhere. Friends beside me, laughter in the sun. Another perfect day has just begun. Mountain shadows reaching to the shore, every turn reveals a little more. Blue horizon stretching endlessly, Vassos calling us to wander free. We're riding high above the sea, through the mountains wild and free, where the green hills meet the blue. Every view feels fresh and new, with our friends in endless skies, watching sunsets paint our eyes from the gardens on the hill. Time stands silent, Soft and still. ancient paths winding through the stone, places that make you feel at home. Olive groves and forests deep and wide, e-bikes pushing by our side. Every climb rewards us with a scene, the brightest shades of blue and green.
mountains woven into one, a masterpiece beneath the setting sun. As the evening slowly starts to fall, golden light is touching it all. Far below the boats drift peacefully, while the island sings its melody. We're riding high above the sea, Through the mountains wild and free, where the green hills meet the blue. Every view feels fresh and new, with our friends in endless skies. watching sunsets paint our eyes from the gardens on the hill. Time stands silent, soft and still. And when the stars arrive tonight, we gather under silver light in a mountain garden, glasses raised, talking about the roads we trace. The sea below reflects the moon, Knowing morning comes too soon, but memories stay long after we go, like the island's everlasting We're riding high above the sea, living every moment endlessly. Vessels you have stolen, part of me, in your mountains. Bun, am venit să dăm o tură cu drona. Să explorăm puțin zona. E prima dată când sunt pe aici. Hai să vedem cum e. E interesant aici. Mi se pare un loc fain de sup. M-aș lansa mâine cu supul din zona asta. Da, clar. Clar, asta e o zonă de sub faină. Ia să vedem unde duce strada asta care merge în sus. E vreun view fain pe acolo? E bine că nu vine nicio mașină. Pare să fie un portuleț aici. Super. Super. Și apa mai liniștită. Foarte fain locul ăsta. Merită din plin în Tasos să ai un e-bike. Sunt niște peisaje pe care din mașină le ignori pur și simplu. E ok și cu bicicleta normală, doar că sunt unele pante
îți dai sufletul pe ele. După masă ai și umbră pe colțul ăsta de plajă de aici. Dacă nu-ți place neapărat să te prăjești ca racu, bună ziua! Cum vi se pare în Tasos? Așa. De ce vă e cel mai frică? De pescăruși? Dar de ce de pescăruși? Și nu de alte păsări? Pentru că-s nemernici. Aha. Dar cu pisicile ce probleme ați avut? Ce v-au făcut? Alte nenorocite, nu mai vreau să vin aici. Am înțeles. Dar acum când mergem, mai fugiți după ele? Aoleu. Dar ați văzut că și ele sunt niște pui, de fapt. E din ăla de rotisat. Aha. Bine, atunci să le mâncăm, zic, nu? Poate că o să servim și noi în seara asta un grătar de pisică. Ce părere aveți? Da, le vom face prăjite bine și poate primești și tu, dacă ești cu minte. Vă mulțumesc. Acum, cum vă simțiți? Sunteți bine? Vă mai e rău? Că am auzit că v-a fost rău. Mere. Cineva părăsește Tasosul astăzi? Din păcate, da. Dar ne întoarcem. Tura asta a fost despre e-bike. Tura viitoare va fi despre supuri. Și tura viitoare nu e foarte târziu, e doar peste 2 săptămâni. Da. Ce bine. Interesant că atunci când știi că te întorci peste 2 săptămâni, nu ești trist că pleci. Facem doar o pauză de la Tasos. Avem ceva de rezolvat. Mie mi-a plăcut. Prima dată când am făcut trasee pe munte, pe Tasos. Până acum mergeam doar în stațiunile de la mare sau pe plaje. Ce să zic? Dacă îți place muntele, vino în Tasos. Dacă îți place marea, vino în Tasos. Dacă îți place gyros, souvlaki, panceta, fried zucchini, tzatziki, buiurdi, vino în Tasos. Dacă îți place să te relaxezi, vino în Tasos. Dacă îți place să fii activ, vino în Tasos. Dacă îți place Mitos, vin în Tasos. Dacă îți place berea, vino în Tasos. Dacă îți place vinul, vino în Tasos. Dacă îți plac cocktailurile, vino în Tasos. Deci, practic, nu ai niciun motiv să nu vin în Tasos. Tasos fading from our side, But every trail and every view will bring us back someday to you.